Parcul Alunelu, reamenajat recent. Are un monument de acum 18 ani dedicat victimelor pogromului din 1903. Dar aici era cândva cimitirul evreiesc, unde e parcul ăsta. Acum au rămas cimitiri evreiesc doar acolo, în deal, o parte. Și cam abandonat, neîngrijit. România, dacă a dat bani pentru parcul ăsta, poate era corect să amenajeze și un monument victimilor Holocaustului, că în toată Republica Moldova, în Basarabia de atunci, în Basarabia românească de atunci, au fost omorâte și altele care au supraviețuit au fost deportate, sute de mii de victime. Numai pentru faptul că erau evrei. Atunci, în 1903, au murit, iată, după cum vedeți, 49 de persoane. Pe când în 41-42, în cel de-al doilea război mondial, victime civile, pașnice, neimplicate în război, au fost masacrate acasă sau în instituții publice, sau pe malul râului, sau în gropi comune. S-au deportat în Transnistria și au murit acolo. La primăria sectorului 6 din București au dat bani și nu s-au interesat de context. Halal și rușine. Mutu și ciucu.